Atunci valurile s-au îmburiat și asupra lor năvală au dat. Vinovația mea, poruncește tu, aleluia, furtuna să stea. Tu nu vinovația mea, poruncește tu, furtuna să stea. Valurile lumii vor să-mi doboare, să mă ducă, Doamne, pe așezare. Aleluia! Tu nu mă furtuna să stea. Tu nu mă lăsa, vino în barca mea, poruncește tu, furtuna să stea. Tu ajută-mă, Doamne, să înainta, îmbrățată, alergica. Tu nu mă lăsa, vino în barca mea, poruncește tu, furtuna să stea. Tu nu mă lăsa, vino în barca mea, poruncește tu, furtuna să stea. O să mulțumesc Domnului eu. Amin, Doamne. Pentru toată lucrarea făcută în seara mea. Și totodată am să cer ca mâna Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin, Doamne. Totodată vreau să vă spun mai un lucru, pentru că nu vreau să vă obosesc. Domnul Iisus Hristos să răsplătească dărnicia și purtarea de grijă a familiei din corți. Amin, Doamne. Domnul Iisus Hristos să binecuvinteze frățietatea voastră, să vă răsplătească dragostea care m-ați primit și vă mulțumesc în numele lui Iisus Hristos că ați avut grijă de mine până acum. Vă înțelegeți pe totul în brațul lui Hristos și vă rog ca Domnul Iisus Hristos să o binecuvinteze. O să ne rugăm Domnului, Aleluia! dar în principal mă voi ruga eu Domnului și noastră aveți însuți unde trebuie cu da și amin. Aleluia! Părinte din ceruri, Atocreator, Aleluia! Nicanabio jar, menapaober, senogos, semenia pal, Geliglobet fil, menaclabiotos, sanautos, semenspal, menautomesia, Geliglat, sanautofal, menaiet. Ești rugat, Doamne, să binecuvintezi frățietatea. Ești rugat, Doamne, să binecuvintezi, Doamne, mici și mari, tânări și bătrâni. Ești rugat, Doamne, să binecuvintezi, Doamne, sănătos, Doamne, sau bolnav, Doamne. Amin. Pentru lumea aceasta, Emanuele, ca Tu să binecuvintezi, Doamne, și cine a putut să vină.
Amin. Te rog, Doamne, să ne iei, Dumnezeule, pe unul fiecare în parte în carul Tău de biruință și astfel, Emanuelă, pentru ca, Doamne, să binecuvintezi, Doamne, pe cei ce au cântat, ce au vorbit, pe cei ce au ascultat, pe cei ce au avut diverse lucrări și pentru toți om da slavă. Îți mulțumim că te-ai fost de partea noastră și ești rugat în numele lui Iisus din Nazaret. N-am eu tojarnic, n-am eu să-ți întind, Dumnezeule, în mâna peste noi. Dar pacea Ta, iar peste norul, Doamne, de noapte, te rugăm, Doamne, să rămâi de partea noastră scurt, adăpost în vege și izbăvirea. Te binecuvântăm și te lăudăm. Rămâi cu cei ce vor rămâne. Mergi, Doamne, și cu cei ce vor mere. Și pentru tot te vom glorifica, te vom binecuvânta din veci. Harul, pacea și părtășia Duhului Sfânt cu voi, cu toți. La corturile Tale, Israele, pe care să stai jos, vreau să vedem dacă m-a fost ceva din partea Domnului. Amin.